Dragi prieteni, azi vă propun o friptură de pulpă de miel la cuptor, ușor de făcut, suculentă și fragedă, de se topește în gură. Imediat vă spun toate secretele de care aveți nevoie. Să începem! Am aici o pulpă posterioară de miel, are un strat de grăsime care o acoperă. Acesta nu mă deranjează atâta vreme cât e un strat subțire. Stratul acesta subțire protejează carnea din a se usca excesiv la cuptor. În anumite zone, stratul de grăsime este cam gros, așa că am înlăturat din el încercând să păstrez doar o peliculă subțire de grăsime. De asemenea, încercați să nu ajungeți să tăiați din stratul de carne. Pregătesc 5-6 linguri de ulei în care adaug o linguriță de sare, 1-2 lingurițe de piper măcinat, 1-2 lingurițe de cimbru uscat sau proaspăt de care aveți, o linguriță de chimen, amestecăm bine și cu acest amestec de condimente ungem conștiincios carnea pe toate părțile. Am acoperit carnea cu o folie transparentă și o pun la frigider până a doua zi. Pulpa e deja în tavă, am înlăturat folia și las carnea la temperatura camerei cel puțin o oră. Nu puneți niciodată carnea rece din frigider direct la gătit, asta va duce la o gătire inegală, cu exteriorul gătit în exces și interiorul încă insuficient preparat. Tort o cană de vin alb în tavă, adaug și o cană de apă. Cantitatea de lichid poate varia în funcție de cât de mare e tava. E nevoie de circa 1-2 degete de lichid pe baza tăvii pentru a împiedica grăsimea ce se scurge de pe miel să se ardă. Am mai pus în tavă o căpățână de usturoi plus 2-3 rămurele de cimbru proaspăt. Atât usturoiul cât și cimbru va da o aromă subtilă și apetisantă fripturii noastre. Întind peste tavă o folie de copt pe care o fixez ermetic cu folie de aluminiu bine strânsă pe margini și bag totul la cuptorul preîncălzit pentru circa o oră jumate, 2 ore, la temperatura de 160 de grade Celsius. Această primă parte a preparării permite gătirea uniformă a cărnii perfect sigilată la o temperatură joasă, fără riscul de a se arde. După 2 ore, am scos tava de la cuptor. Înlătur pe un colț folia, mare grijă să nu vă ardeți de la aburii fierbinți eliberați de sub folie. Pentru a vă feri de accidente, purtați o mănușă termică de bucătărie. După cum vedeți în imagine, faptul că am sigilat carnea a dus la păstrarea lichidului în tavă, evitându-se astfel arderea grăsimii scurse de pe carne. Bucăți de carne, cum e pulpa, sunt bucăți tari datorită faptului că animalul le folosește intens atât pentru deplasare cât și pentru susținerea greutății. Bucățile de acest gen sunt cel mai bine de preparat la temperaturi mici pe o perioadă mai lungă de timp. Asta va permite fibrelor musculare să se relaxeze, colagenul din carne se va transforma în gelatină, ceea ce va duce la reținerea în țesuturi a umidității. În consecință, la final vom avea o bucată de carne suculentă și deloc uscată. După ce am înlăturat folia, introducem din nou carnea la cuptor pentru a se rumeni frumos. Ridicați temperatura la 180 de grade și supravegheați ca lichidul din tavă să nu se evapore și să se ardă. Și iată pulpa de miel rumenită, arată apetisant și miroase atât de bine. Greu de rezistat, dar neapărat abțineți-vă să înfigeți o furculiță în ea, căci e musai să lăsăm carnea să se odihnească circa 20 de minute. În acest timp, fibrele musculare se relaxează și reabsorb lichidul uniform, iar rezultatul va fi o carne suculentă, plină de savoarea naturală a sucurilor din carne și fragedă de se topește în gură. Ei, ce ziceți de friptura mea? Merită un like și un share, zic eu. O abonare și clopoțelul este deja un bonus suprem, căci vom ține astfel legătura. Vă mulțumesc că ați ales să gătim din nou împreună. Cu drag vă invit la povești, sugestii și critici în comentarii. Pentru sugestii de rețete de Paște, dați click pe playlist-ul de pe ecran. Vă las link-ul și la descriere dacă vă este mai ușor așa. O zi rodnică vă doresc în continuare, dragi prieteni! Bye bye!